Salutare toată lumea și vine Maxi la un episod. Astăzi am intrat pe noul SMP Tuberland al lui Bricu HD și asta este prima oară când mă joc și eu pe serverul ăsta. Văd că este și el pe server. Mi-a dat și mie voie să intru că, decât youtuberii au voie aici. Și foarte dubberi. Hai să au lutat aici, văd că e cam spart pe aici. I-am zis să bage plugin-ul ăla de Simple Voice Chat, să putem vorbi și noi ca lumea. Da, e lutat. Hai să luăm chest-ul dacă nu se supără nimeni. Cam pro spawn-ul prin Birch Forest pe aici, dar mergem să ne luăm lemn de jungle, nu e nicio problemă. Poate reușim să ne luăm și noi un papagal. Ia să vedem. Oh, yes, da. X-Ray nu prea vreau să-mi bag. Că papagalul! Bă, ăsta e ca papagalul meu din viața reală, bro. Nu, marș. Ok, bubuie, dar nu bubuie papagalul! Asta a fost din cauza mea. Îmi pare rău, nu o să se mai întâmple. Oh my god, chat, îmi pare rău de papagal. O să încerc data viitoare să nu fiu așa de prost. Hai să începem și noi SMB-ul pe a dreaptă și să vedem ce facem, Nu suntem chiar așa de mulți, am văzut că în videoclipul lui se juca el și cu încă un băiat, nu mai știu cum îl cheamă. Știu că am mai băgat Bricu niște băieți. Hai să începem și noi să ne luăm niște lemn. Dacă ați văzut că nu vine videoclip, acum lucram la videoclipul cu compilație 2025. Cred că până postez eu video ăsta o să fie deja postat videoclipul ăla. Și da, nu prea am avut chef să luăm un crafting table aici, nu vă supărați dacă îl ciordesc, nu? Bun, mult cărbune pe aici, că e bine dacă am prost stau cu mâncarea. Așa că asta o să prioritizăm noi acum. Facem un pickaxe de piatră și hai să vedem. Cărbune pot să iau cu pickaxe de lemn? Da. Hai să luăm un pickaxe de piatră. Nu! Bă, nu e bine. Nu! Bricu! Diamante! Bă, ce? Oh my god, mulțumesc de diamante, bro! Măsă! Oh my god, bro, nu-mi vine să cred, bro, 5 diamante la început? Bro, cream că vine să mă moare, oh my god. Ia, să ne urcăm pe aici. Oh my god, ce frică am fost. Oh my god, bro. Păcat că n-avem și noi proximity să vorbim și noi pe server, că ar fi fost super mișto. Imaginați-vă de... Hai de capul. Ok, hai să vedem. Sunt la o inimioară și jumătate, deci nu prea stăm bine. Ne facem un pickaxe de piatră. Getting an upgrade. Holy Jesus, nu stau bine deloc. Oh my god, ce vreau să fac ăsta. Hai totuși să facem un popor. Să ne batem, dar ce să te bagi, bro? Nimeni nu zic, și gata. Să terminăm tot. În momentul ăla se va termina tot. Oh, dar ce văd eu acolo? E cumva aia o văcuță? E timpul să ne batem, hai, chef de bătaie? Da. Avem keep inventory? Ok, nu zic nimic, că n-am că-mi pierd itemele și trebuia să mă duc să-mi pierdeam ăștia, prea bine. Hai să vedem pe aici.
Mai explorăm, uite o bărcuță, nu vă supărați dacă eu o să ciordesc această bărcuță. Păianjen! Îl omoră păianjen! Marș! Marș! Marș acasă! Marș! Marș, chelete, marș! Voiță! Dă-mi coa, dă-mi coa, dă-mi coa, dă-mi coa! Mamă, ce sunt pus pe fugă! Holy Jesus! Holy Jesus! Ne face și noi o bază frumoasă. Nu știu. Da, nu știu dacă e lootat, cred că cel mai probabil e lootat, că oamenii mei deja full diamond. Da, uitați ce văd eu acolo. Nu mă pot duce încă, pentru că... Da. Și voi de ce? Dar... Adică nu am armură, like... Mă duc, dar mă duc degeaba. Să ne facem o bază frumoasă, să ne facem și noi full diamond înainte să lutăm un mansion. Bro, făcut din greșeală live, oh my god. Păsam acolo spamam pe tastatură și bă, ce dracu. Deci, dacă vă zurăți că vă să-i live acum și de ce, dacă uitați la video. Cred că scopul în acest videoclip o să fie să devenim full iron. Că să nu facem degeaba. Hai să mergem, hai să ne întoarcem acolo la Coca-Cola. Băi, ce-i de hai să vedem, cât de frumos. Să fie frumos să facă filmarea la dumneavoastră. Cred că probabil să se vadă cam prost. Hai să fac. M-am scot. Doamne, doamne, ce aici, fai de capul meu, fai de capul meu, David, David, ce e păcatul ăsta, bro? Nu e păcatul ăsta, clipă. Deci tu, marș. Ar trebui totuși să pun alte shaderi, ia stați așa. Hai că deja am 3 morți, o să se vadă cam prost. N-am ce să fac. Manu, sunt cooked. Sunt cooked. Sunt cooked. Hai, sunt cooked. Sunt cooked. Bro, sunt cooked, uite-te. Doamne, doamne, ce e aici de scheleți, vai de capul meu. Vai de capul meu. Dabi, ce scăpai. Și uite că vine căcatul ăsta, bro. Vine căcatul ăsta de creeper. Vii și tu? Marș! Ar trebui totuși să pun alte shaderi, ia stați așa. Hai că deja am 3 morți, n-are nic. Ia să mergem să punem și i-am venit și acolo, mult. Hai și pe chestia, să ne ducem la resurse, mamă câte sunt aici. Da, n-ați văzut nimic, nu știu ce e acolo. Am full bright, what the fuck? Merge full bright. Bro! Ar trebui să am full bright, bro. Ia să deschidem shaderi dacă... Da, hai că merge full bright. Uite păianjen, băi, uite ce aici, marș! Păianjen din găsi. Am venit să luăm acel sugar cane, că sunt cam iese în evidență și ne facem eu și încă să facem zi. Nu știu dacă Bricu face acum videoclip, s-ar putea să facă și el. Bro, lăsați-mă în pace, mobilor! O, două băcăte aici, două băcăte. Bun. Cam stăm prost pe mâncare, dar vedeți ce zic. Mă marș, mă păianjen, mă marș, mă de aici. Aoleu, doamne, ce aici, aoleu, doamne, ce aici. Ok, să vedem, deci, iar. Da, mergem la pădurea de Dark Oak. Un wandering trader aici. Cam nimica, bun. Avem aici un lash cave. Ține minte. Bă, eu zic că suntem cam ok. Hai să mergem noi în lash cave. De ce să nu mergem în lash cave? Hai să ne ducem noi aici în lash cave. Ce e asta? Rooted dirt. Hai să dacă e așa, aoleu. Mamă, duc aici, aici. Holy Jesus. Holy Jesus. Ia, hai să punem aici, mai ce acolo? Acolo, acolo, fix acolo. Să nu-i ca timpul, să nu știu asta. E prin timpul ăsta de chestii și care e acolo. Oh my god, bro. Acum să-i peste tot sau? Cave, cave, acolo. Oh my god!
Oh my god, îmi urăsc viața. Oh my god, nu există slashback. Oh my god, îmi urăsc viața. Oh my god, îmi urăsc viața, ce urăsc scheleții ăia, bro. Uite ce e la mine în inventar, bro. Trebuie să ajung chiar acolo. Hai, da, bro, hai! Mă cabui! Mă cabui! Mă cabui omul ăsta! Clipul ăsta! Hai să mai ăsta! Hai să mai ăsta! Nu e bine, bro, dacă se scoală la unul, să mă lebătă la ce fac atunci cu ea, mă! O zice ceva acolo, let's go! Mă știi picat și zice, chiar frumos, că facem în baza, că e frumos aici. Și Hill, cred că acum ne luăm cu acel glowstone. Poate e super mult aici. Mă marș, mă, de aici, mă. Nu, că mor. Eu nu mai suport ăștia, eu nu mai suport. Murit de 10 ori, bro, mă fac de râs pe serverul ăsta. Eu nu-l cunosc prea bine pe Bricu, bro, dar mă fac de râs, murit de 10 ori de la păienjenii vieții. O să zic că abuzez clip inventory eu, bro. Oh my god, abia aștept să ajung într-o bază să-mi pun și eu itemele acolo, că nu mai suport. Fac și o armură, bro. O armură de-aia ca lumea, bro. Uite axolotlurile. Cred că o să-mi iau niște axolotluri. Să iau diamantele alea de levăzui. Nu e bine. Să luăm iron ăsta. Și cred că îmi fac un pickaxe de iron, că e aici destul iron în cave-ul ăsta. Deocamdată singura mea sursă de mâncare o să fie aceste glowstone-uri. Că nu prea am eu... Văd și niște gold pe aici. Cred că deocamdată o să ne facem baza aici. Într-un colțișor în acest slash cave. Aici ne facem noi baza. Ia să ne punem noi aici o șiță cu calcite. Uite așa. Și asta vine Andrei! Oh my god, intră Andrei. Nu știu cine e, dar intră Andrei. E un Enderman aici. Bă, să știi că un Ender Pearl nu prea ar fi rău. Chiar n-ar fi rău deloc. Așa că hai să ne mai craftăm încă un de-ăsta de piatră. Și
Și să batem acest Enderman. Ia vină. Vină, hai. Nu dropa Ender Pearl, dar dropa acest Moss Block, care n-am ce să fac cu el. Hai să ne facem aici niște chestii. Hai să ne facem aici o zonă mai mare. Așteptăm să ni se prăjească iron-ul. Și după asta, chat, ne facem armură și mergem să luăm diamante. Iron? Hai să facem un pickaxe. Facem o zonă, nu chiar așa de mare, dar o zonă așa. Văd că e foarte mult iron în cave-ul ăsta, chiar am lovit acolo. Sunt multe resurse, multe diamante. Aici cred că putem să stăm și cu... Uite așa. Să avem o intrare ceva de genul. Ia să vedem, avem destule resurse să facem un păduc? Nu. E ok atunci. Mai am niște iron să-l punem la prăjit. M-aș cam duce să iau diamantele alea, sunt cam temptat. Am zis un pic. Oh, hei, mori. Ce să vedem? Ia să vedem dacă mai sunt niște diamante aici. Da, bun. Hai să mergem acasă. Acesta este cave-ul în care mi fac bază. Acum vreau să caut mult iron să îmi fac armură full de diamond. De iron, așa, și sper că vă place. Hai. Și mi s-a închisă filmarea, nu știu dacă vă arătai, deci să nu ziceți nimica. Eu acum pot să intru aici, în pământ, să nu se întâmplă nimica, da? Pentru că nu vreau să ziceți că e ceva fel de X-ray, e decât ca să, uite, intru în clay. E decât ca să, like, să fac poze la caractere, deci nu e mare scofală, da? Deci, hai să vedem. Ce să mai facem noi pe acest SMV? Îmi țin aici Stone Axe-ul și mai fac un sabie. Poți să știi când ai nevoie de ea. Și să ne facem full iron armor. Cam rămăsărăm fără iron, așa că mă duc eu acum să mai iau. Oh my god, uite un mineshaft. Și diamante, mamă, cât e plin de diamante. Și e plin și de scheleți, totuși. Bro, nu mai suport! Mor în continuu la scheleții ăștia împuțiți. Bro, nu mai suport, bro, like. Măcar hai să găsesc o oaie să nu mai respawnez aici, bro.
A, dar și eu un pic. Stai că și eu un pic. Să mai fie. Ieși și nu-i pe server. Holy Jesus. Oh, shit, e un spawner. Diamante! Bro, era să pe lângă ele. Ok, spider, marș! Era diamantul acolo, bro. Era diamantul acolo. Nu mai suport. Nu mai suport, bro. Nu mai suport. De ce mi se pun ele shaderele? Oh my freaking god, bro. Nu mai suport, bro. Greu rău de tot pe serverul ăsta. Chiar greu. Multiplică, nu știu, vedem editare de murit de multe ori. Nu e fain, nu e fain deloc. Chiar cât e finus. Ok. Marș! Diamante! Diamante, oh my god! Bă, dar găsirea multe diamante, like. Voi avea eu 17 diamante, n-am săturat, like. Bine că mai acum niște wool. Să fac pat. Cât mai suport. Zic eu că nu mai destule diamante, mă duc acasă. Nu mai. Am destule diamante, am și destul live. Voi avea eu 17 diamante, dar mă săturai, like. Bine că mai acum niște wool. Să fac pat. Că nu mai suport. Zic și eu că minai destule diamante, mă duc acasă. Nu mai. Am minat destule diamante, am și destul aer. Ok, tipos. Chat, cam atât cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Am ajuns la ce trebuia noi să ajungem. Pierd diamantele, Hell na. Bă, diamantele mele.